Se îndreaptă direct spre capcana noastră. Suntem atât de bune și atât de rapide. Se pare că mai am timp să ajung la masajul facial la care eram programată. Nu fi atât de tristă. Am ceva care o să te zboare. Alex demisionează. Nu pot să cred că am lăsat-o să-mi scape. A fost la un pas să fie capturată de UP. E numai vina mea. Nu e nicio problemă, Alex. UP a prins-o până la urmă. Și am ajuns și la masajul facial. Am tras greșit cu ultradispozitivul din piele fină. Dar eu am stricat nu numai ultima misiune, ci fiecare misiune. Din fericire, hainele de piele nu mai sunt la modă. Am scurt-circuitat dispozitivul mănuș de seară cu magnet. Și mi-ai salvat manicura. Mulțumesc foarte mult. Am șters datele noastre care nu trebuiau șterse din inelul cu diamante. Ei, nimeni nu e perfect pe lume. Pe lângă asta, totul se rezolvă la final și asta este cel mai important. Cred că ai dreptate. Șase! Vă rog, cât de ușor a fost examenul? Foarte ușor. Dacă ești așa ca mine, un fel de geniu. Da, adică cine poate să țină minte toate prostiile alea științifice? Apa îngheață la 32 de grade? Nu eu. Domnul Roberts a spus că trebuie să fac o temă suplimentară doar pentru a trece clasa. Nu-ți fă griji, Alex. Se va rezolva ca toate celelalte. Frumoasă încercare, Semi, dar nici UP nu poate să mă salveze acum. Nu, dar noi putem. Ai dreptate, vom face ca tema ta specială să fie cea mai bună lucrare pe care a văzut-o Robert. În plus, o să-ți împrumut puloverul meu favorit. Mulțumesc, fetelor, sunteți cele mai bune. Vezi? Nimic nu ne poate împiedica să te ajutăm. Fetelor, un fenomen ciudat mătură marile orașe ale lumii. Deja a lovit Tokyo și New York-ul. Nu am timp pentru lecția de geografie, Jerry. Am o temă suplimentară de făcut. Îmi pare rău, Alex, dar e urgent. Uitați-vă! Bine, știu că am picat la testul de științe, dar poți să-i dai drumul la viteza normală. Sunt sigură că pot face față. Zău! Dar asta este. Merge la viteza normală. Activitățile în aceste mari metropole au fost încetinite în mod alarmant. Încetinite? De ce ar face cineva așa ceva? Asta va trebui să aflați voi. Și pentru a face asta, veți avea lentilele de contact cu raze M, mânușile pentru luat amprente, iar îmi strâng manicura. O pereche din piele neagră, cizme cu propulsie, scuturi reflectorizante din cașmir și, dacă faceți față, uscătorul de păr tunel 3000 cu laser. Promit că de data asta o să fie bine. Asta am vrut să aud. Am încredere deplină în tine, Alex. Acum, dați-mi voie să o prezint pe Britney. Cea mai nouă agentă UP. Bună! Cum? Încântată! Încântate? Nu este timp pentru prezentări. Alt oraș a fost lovit de acest fenomen ciudat. Noroc, fetelor! Bine ai venit în echipa! A zis că a fi majoretă e pierdere de timp. Eu nu! Sunt lidera majoretelor din școala mea. Minunat! Știam eu că avem ceva în comun. De fapt, singurul lucru care poate să mă distragă de la antrenament este o partidă bună de șah. Nu-mi vine să cred! Și eu iubesc șahul. Destul cu vorba, fetelor. Ne confruntăm cu o situație foarte serioasă, vă amintiți? Alex are dreptate, mai bine investigăm. Ajutor! Totul
este așa de ciudat? Adică ce ai putea câștiga din încetinirea lucrurilor? Îți stă bine părul mai mult timp. Mă scuzați, doamnă, știți cumva ce se întâmplă aici? Mizdeind a folosit o mașină să încetinească lucrurile. Bine, nu a fost de niciun ajutor. Poate nu. Un străin a folosit o mașină să încetinească lucrurile. Centrează-ți spre Zocalo, fugiți cât mai puteți. Genial, Britney! Da, bine gândit. A? Bine, să nu ne ia valul. Încă nu l-a prins pe răufăcător, nu? Alex are dreptate, mai avem multe de făcut. Păi, da. Ca de exemplu să aflăm ce înseamnă Zocalo. Așa numesc ei piața Constituției. Da, am vrut să spun unde este. Pe aici. E minunat, nu-i așa? Super. Trebuie să facem ceva. Poate pot scana să-mi dau seama ce fel de rase folosește. Bună idee, Britney. Da, dacă vrei să scape. Eu personal prefer metoda mai agresivă. Alex! Ajutor! Scăpat! Nu din nou! Ba da, din nou. Nu-ți face grijă, Alex, cu un indiciu ca acesta e al nostru. Acolo e un indiciu? Da, vino să vezi. De ce? Oricum nu prea vă ajut. Bineînțeles că ne ajuți. Hei, cine mi-a adus laptele și cornul? Am pierdut șirul. Nu fi prostuță, Alex, suntem o echipă, ne acoperim una pe alta. Și pe lângă asta, planul tău ar fi fost minunat dacă ar fi funcționat. Poți să nu mai fii atât de amabilă? Să trimitem indiciile acestea lui Up. Trebuie să-l găsim pe ciudatul acesta curând. Unde e Alex? Era lângă noi. Aoleu! Am făcut o cercetare preliminară asupra amprentei acestui pantof, dar nu am găsit creatorul. Marca Nors. Interesant. Probabil un creator scandinav. Și măsura atât de lung și de îngust. Trebuie să fie făcut la comandă, deci. Ce s-a întâmplat în Mexic, fetelor? Fetelor, ce s-a întâmplat? A fost vina mea, bine? Am dat o bară din nou, a fost numai vina mea. Oh, oh. Nu mai pot face asta, demisionez. Demisionezi? Nu poți demisiona. Da, ba chiar avem nevoie de tine, Alex. Nu aveți nevoie de mine, o aveți pe ea. Și acum, dacă mă scuzați, am de făcut o lucrare suplimentară. Cherry, nu o poți lăsa să ne părăsească. Nici eu nu vreau să o văd plecând, dar avem un caz de rezolvat. Și în curând, înainte ca toată lumea să se oprească. Pantoful este pe comandă specială. Au fost comandate numai 3 perechi. Fetelor... Nu are niciun rost, Jerry. Nu ne putem concentra fără Alex. Este chiar mai dulce decât cireașa de pe tort. Ca spuma din lapte. Nimic nu mai pare la fel fără ea. Știu că e dificil, dar cu cât rezolvăm mai repede cazul, cu atât mai repede o putem convinge să se întoarcă. Ai dreptate. Să facem asta pentru Alex. Excelent. Acum, o pereche a fost comandată de o femeie jucătoare de basket? Nu, nu e femeia jucătoare de basket. Încă una comandată de un clown? Mai rămâne un om de știință, din Groenlanda, la laboratorul Viking. Groenlanda? Acolo este cald, nu-i așa? S-a dus masca mea de față. Ah!
mulțumesc, o să mă spăl. Nu este pentru igiena ta personală, Alex, ci este pentru lucrarea ta suplimentară. Vreau să văd cum faci săpunul să plutească. Asta e ușor, putem folosi aripioare de apă. Nu poți folosi decât săpunul. Am să-ți dau un indiciu. Are de-a face cu moleculele. Moleculele? Hai să ne uităm înăuntru. Nu e nimeni aici. Să intrăm. Sammy, asta a fost mișcarea lui Alex. Poate că îmi lipsește mai mult decât am crezut. Nici măcar nu avem un zăvor. Trebuie să existe o altă intrare. Bingo! O intrare cu verificarea amprentelor. Cred că pot să obțin ultimele amprente lăsate. Bine ai venit, Willard. Îmi pare bine să te văd din nou. Transmite salutări copiilor. O zi bună, Willard. Cam vorbăresc pentru un sistem de securitate, nu credeți? Pătrat pe 3MX și de socoteli complicate și toate astea ca să ne spună ceva legat de molecule? Ia uitați! Nu e cel mai mare cuptor cu microunde pe care l-ați văzut? Nu cred că e un cuptor cu microunde. Privește! Putere scăzută, 3 secunde. Moleculele sunt încetinite cu 10%. Putere mare, 2 secunde. Moleculele sunt încetinite cu 40%. Vă gândiți la ce mă gândesc și eu? Da! Lucrul acela încetinește moleculele. Nu face floricele de porumb. Mai bine îl sun repede pe Jerry. Dacă tu insiști, Elizabeth, și îmi poți spune Jerry? Nu e felul lui să nu răspundă. Poate a fost chemat la o urgență. Sau poate și-a lăsat telefonul portofel în pantalonii ceilalți. Vizitatori! Ce minunat! Bine ați venit! Bine ați venit în laboratorul meu! Numele meu e Willard. Nu pot citi gândurile, voi sunteți? Foarte grăbite, trebuie să plecăm. Grăbite? Asta e problema cu lumea de azi. Da, chiar asta e problema. Nu, Willard, nu poți obține o mărire de salariu, muncești prea mult. Nu, Willard, nu poți fi în echipa de ștafetă, alergi prea încet. Ei bine, acum nu. Despre ce vorbești, Willard? Vorbesc despre preluarea controlului. Nimeni nu mă poate acuza acum că sunt încet. Ceilalți sunt prea grăbiți. Nici copiii mei nu au timp pentru mine. Ești un om răutăcios, ce speri? Fost om de știință rău. Acum sunt doar supărat. Am pierdut ani de zile cu cercetările despre clonare. Apoi am realizat că putem câștiga cursa timpului încetinind moleculele. Da? Ia încetinește asta. Cred că am de făcut o temă despre molecule. Ce neinteresant. De parcă o să am nevoie în viață de așa ceva. Auzi și tu. Au. Of, nu am să trec niciodată de cursul ăsta. Ha? Sau o să-l trec? Deci căldura afectează moleculele. Hai să vedem cât de mult.
ce mă sună pe mine? Adică nu prea am cum să-i ajut să grăbească ritmul lumii. Ia stai un pic. Căldura grăbește ritmul moleculelor. Poate pot să ajut. Mă întorc. V-am atenționat, dar nu m-ați ascultat. Nimeni nu ascultă. Graba strică treaba. Cu noul meu multiplicator molecular pot încetini țări întregi în același timp. Până la apus, toată lumea se va mișca asemenea unui melc. Tot ce aveți de făcut pentru a opri bomba este să apăsați acest buton. Ar trebui să vă grăbiți. Pa, pa! Nicio problemă. Ar trebui să dorm mai des. Oh! Să frâne! Frâne! Ce maniac v-ar face una ca asta? Ah, da. Bomba! Nici nu vreau să mă gândesc cât de aproape a fost asta. Moleculele voastre au fost încetinite, de aceea vă mișcați cu încetinitorul. Dar știi cum să repar asta? Căldură! Upsi! Nici când! Alex, ești cea mai bună! Ne-ai salvat viața! Serios, Alex? Părul meu nu arăta niciodată mai bine! Mulțumesc, Clover! Acum să-l găsim pe ciudatul acela! Dar unde? Păi, el a început cu cele mai mari orașe și probabil că acum a trecut la țări. China! Unde sunt avioanele UP la nevoie? Am o idee mai bună! Alex, ar trebui să porți cizme mai des! Oprește! Trage pe dreapta! Pare că vrea să ne sfărâme! Bună mișcare, Alex! Ha! Ah! Pleacă de lângă multiplicator, imediat! Convinge-mă! Așa am să fac! Nu subestima puterea cașmirului! Ne mișcăm mai repede ca de obicei? Upsi! O să fie o zi lungă! Ai făcut o treabă extraordinară, Alex! Lumea se mișcă normal din nou! Serios, Alex, am învățat atât de multe de la tine! Fetelor, vă mulțumesc foarte mult! A fost o plăcere! Antrenamentul tău a luat sfârșit, bravo! Antrenament? Adică nu era aici să mă înlocuiască pe mine? Oh, nu fi ridicolă, Alex! Nimeni nu te poate înlocui pe tine, nu? Acum, Britney, este timpul să pleci la echipa ta. Dar Jerry, locul ei e aici cu noi!
Suntem o echipă perfectă. Îmi pare rău, Alex. E nevoie de ea în altă parte. Dar nu vă faceți griji. O să vă mai vedeți. Acum spune-mi, cum ți-ai dat seama cum să inversezi încetinirea moleculelor? Sunt curios. Proiectul meu! Da, într-adevăr, nimeni nu o poate înlocui pe Alex.